Sunt Artur și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Azi vă jucați Stand of 2 pentru că mi-am schimbat telefonul și acum merge perfect. Dați like-uri, acum mă auziți mai perfect. Sper că episodul ăsta pot să-l postez pentru că ăsta e Huawei Y6P și este din 2019 în sus nou Android. Adică ăsta e model 2019. Dar du-te, mă, nu mai îmi trimite video. Așa o poză așa șmecheră cu o pisică de pe TikTok. Da, nu știu unde e microfonul, deci dați like-uri, deci nu vă mirați dacă voi pune degetul pe microfon cum pune Luca. Da. O să dau mai încet. Nu știu dacă am microfonul pornit, dar sper că am. Sper. Hai să vă povestesc despre viriciorul care își pune degetul la microfon. Eu țip la el să-și dea degetul de acolo și deodată el zice: dar eu n-am degetul pe microfon. Ce mai ce mă pulă? Vreau un cuțit? AVP. Bă, dar am pink, mă. I-am dat... Hopa! L-am și omorât, nu scop. I-am dat nu scop. Nu te cred, dați like-uri. Dacă se va ajunge pe YouTube. Bă, dar futu-i în gură de proști. Pe unde stau eu, stau o grămadă. De fapt, ce vă interesează? Trebuie să schimb setările de stână. Bă, 2 kill-uri, e cam slăbuț meciul ăsta. Level 1. E cam slăbuț meciul. Îmi bag pula, nu mai merg la țară. Accentul măsii. Oricum știu că video ăsta nu o să ajungă pe YouTube, deci pot să joc cât vreau. Hihi, boy, hihi. Dacă va ajunge, am belit-o. Va trebui să post să editez. Vă place skin-ul meu? Ăsta e un skin de 10 milioane de euro. Ce mă, euro, dolari? Dați like-uri. Trebuie să dau 1 leu pe zi pentru skin-ul ăsta, glumesc, e doar un skin de nici 1 leu nu costă. Pum, pot umblu. Ui, AVP-ul am... Bă, dar mie tot nu vrea să cred că am dat no-scope. No-scope, bitches. Alo, muzică. Mă bag așa cu forță, veniți voi aici. Dar trebuie să-mi schimb setările. Setările default. Dar nici bine nu l-am instalat de asta. Pleacă-mă de aici. Mamă, ce n-ai cu setările astea. Vai să mor.
Merg în căutare de proști. Proști ruși. Ai venit, rușilor? Pentru ce pot să-mi iau ăsta? Ăsta e extrem de bun. Rajbi Sukablet. Nici nu știu rusă. L-am auzit pe unul pe CSGO cum zicea Rajbi Sukablet. Hai mă, așa de nab ești. Așa de nab. Eu-s mai nab. Eu-s mai nab. Trebuie să schimb și numele. Hai, vino aici. Stai, muzică. Ce muzică faină. Ia să auziți ceva. Nu, se aude un motor. Coaie, ce naiba faci? Dezamorsează-o, ești futut. Counter-terrorist win. Eu i-am omorât pe ăștia. Îmi iau o armă de buget. Filmez Standoff 2 Easy 1080. Opa, ce fac la spatele meu? Tu ca să schimbe. Cât de prost să fii să mergi așa, să ne bagi seamă. Acum, serios, cât de prost trebuie să fii. Hai, 1v3, hai, 1v3, da. N-am murit eu. Trebuie să schimb setările. Și hai cu 40 de abonați. Haide! Nici nu știu unde e microfonul, deci nu vă mirați. Păi, nu știu să iau cu setările astea. Erau 2v1. Roșii mătii. Bravo. Bravo, e mort ăla. Easy. Easy kill. Dați like-uri. Mamă, gata, am zis eu. Easy, easy. N-aveți voie să ziceți easy, doar dacă nu v-ați abonat la Paul 2 M, David EOE și Rareș EOE, adică eu. Dacă nu, n-aveți voie. Înțeles? Schema din Berceni. Schema din Berceni! N-aveți voie să comentați. Veniți aici! A, B. Cum zic englezii de pe CSGO, B. FBI, open up, bitch! Counter-terrorists win. FBI, open up! De fapt, și ceva, eu nu să mai schimb setările bune și astea. Nu, dacă le dădeam flash, haide. Nu, ce...
Eu nu știu să trag cu grenada. Merg în ăștia acum. Acolo e bomba. Vin acum, stați că nu lipsesc. Hai bă, nici nu sare arma. Copiați și voi un pic CSGO, nu fiți nesimțiți. Înțeleg că să-i joc de pe telefon, dar pula mea, dar copiază și tu un pic CSGO. Schema asta o făceam și când îl vedeam pe unul că plantează. Ieșeam aici, bam, bam! Yay! Salut! Colegul, ce faci? Ascunde-te! Bravo, colegul! Hai, omoară și pe ăla. Bă, du-te, mă, eu mă duc. Am plecat, B. Nici n-am pus să o plantez, că vin eu. Ce prost ești! V-am spart urechile. Ai, o rundă ați câștigat, norocoși. Și deja dacă au niște kill-uri. Bă, dă-vă naibii, deja dacă luați bani. Vedeam că eu am tras. Un halo 100 de lag are ăsta. Asta ce naiba face? Bă, asta ce ping are? Stai că nu mă las să-l văd. Bă, help me. Nu pot să apăs. Keep fucking dinosaur! Nu, lasă să am meu. Și încheia că mi-am copyright, retardatule. Deci nu mai este niciun secret între noi. Modus mut. Vă luați skill! Vă luați skill! Vă luați skill! Da, dă pe mod! Păi 10 inimi. Păi și TikTok-ul ăla cu tine? Când te văd numele să te diu meu, te diu. Uite! Da. Fac, cad. Așa. Te-a prins! Nu-mi trebuie mie Deagle. Deagle-i prost. De jocul ăsta. Dacă n-ai să tări... Cum l-am pis spre mine. Cum sar? Bă, da, dă pe mut că mi-au copyright. Și apoi te omor. Păi eu apoi te puză. GG.
Deci nu vă apucați de Fortnite ca Supradoză să... de Teddy. Da, chiar, supradoză de Teddy. Asta se întâmplă când faci supradoză de Teddy. Copile, dăm reboot! Dăm reboot! De fapt, e supradoză de Fortnite. Adică Fortnite e fain când dai la gnu. Dar după ce ai băut Teddy, păi ești boss, mă, păi dai în rage, spargi tastatura, mouse-ul. Spargi totul. E unul în spatele meu. Nu-mi explic. Unde a zburat corpul ăsta? Hai, fraiere, aici. Am câștigat. Asta a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Bye, bye.